NASA and ESA, the Roman Catholic Church is also interested in what lies beyond our universe. Indeed, the Vatican has its own observatory in Rome, but Jesuit astronomers are also looking to the heavens in Mount Graham, Arizona. There lies three very powerful telescopes. The Vatican's astronomical institution dates back to at least 1891, and it's already given us breakthroughs, like the first photographic proof of the green flash at sunset. Well, to speak more about the Vatican's space activity, I'm joined by the head of the Vatican Observatory, Brother Consolmagno. Thank you very much indeed for joining us. It's a delight to be here. So what exactly are Jesuit astronomers looking for, and does the Catholic Church actually believe or is even open to the idea of the existence of extraterrestrial intelligence? Well, fortunately, extraterrestrial intelligence will exist or not exist, whether I believe in it or not. We are simply astronomers doing the same astronomy as anyone else, with the difference that we can do long-term projects because we don't have to face year-to-year funding. But we don't have a particular mission, we don't have a particular goal we're trying to reach. We are a dozen astronomers from around the world, and every one of us is doing our own particular research project, whether it's the mathematics of cosmology or trying to understand dust that comes off of comets and hits our atmosphere as meteors. Now, does the existence of alien life contradict in any way Catholic dogma? I mean, do you understand that this could come as a shock to worshippers, as it affects the claim in a way that men are special in the cosmos? Funny thing about that, first of all, it's not going to be such a shock because I think most of us have watched enough science fiction that we're used to the idea we're not alone. There was a survey done by the Center for Theology and the Natural Sciences that showed that 90% of every religion they interviewed said finding other intelligences would not be a shock to them. I think the bigger shock really was back when they discovered human beings living in the Americas. And we've gone through that. We're ready to accept that any creature in the universe that is created, was created by the same God who created us, is in the same kind of relationship as the rest of us. Now, has the Catholic Church always been interested in space? And is it true that certain medieval Catholic art pieces, for instance, portray things like UFOs? I'm referring, for instance, to the Madonna with Saint Giovannino or the Annunciation with Saint Emilius. If you identify these as UFOs, you're putting your own interpretation in what the artist was showing. But you can look at the Giotto painting of the Annunciation, of actually the Nativity in Padua, with Comet Halley above it. The medieval universities, which is where science got started, had 4 subjects that everyone had to study before they could go on to theology or philosophy. There was music, there was arithmetic, there was geometry, and there was astronomy. Understanding the universe is important if you have a religion like ours that says God made this universe. And that means we can understand God's personality by seeing how the universe works. Brother Guy Consolmagno, thank you very much indeed for that. În vara anului 2003, o echipă specială din cadrul Departamentului Zero a făcut o descoperire monumentală în Munții Bucegi, care ar putea schimba complet destinul omenirii. Pe fir au intrat serviciile secrete americane și numeroși reprezentanți ai Illuminati, care s-au deplasat în România pentru a mușamaliza întreaga situație. Mai mult de atât, diverse persoane dubioase au luat contact cu cei care au realizat descoperirea. Se spune că vorbeau foarte bine limba română, chiar dacă proveneau din SUA. Lucrurile nu sunt foarte clare, dar în urma zvonurilor s-a vehiculat ideea că era vorba despre reprezentanții unor loje masonice, cât și al Ordinului Illuminati, și erau extrem de interesați de descoperirea din Bucegi. De asemenea, Pentagonul a plasat un satelit geodezic deasupra României pentru a încerca să afle întreaga poveste din Munții Bucegi. Sursele neoficiale susțin că americanii se temeau ca românii să nu le ascundă diverse informații cu privire la o epocală descoperire. Astfel, serviciile secrete americane au aflat că în teritoriul Bucegilor se află numeroase spații goale de dimensiuni impresionante, care nu ar fi putut să fie niște banale peșteri. Scanarea muntelui prin satelit
a dezvăluit două bariere energetice de dimensiuni mari. Acestea nu sunt naturale, ci au fost realizate de către anumite entități misterioase, care cu siguranță dețineau o tehnologie avansată. Prima barieră este precum un zid impenetrabil, care blochează gura unui tunel, în timp ce al doilea bloc energetic se manifestă sub forma unei cupole și este situat la extremitatea cealaltă a tunelului. Interesant este faptul că atât tunelul misterios cât și blocurile energetice au fost aliniate cu formațiunile de la exterior, adică Sfinxul și Babele. Americanii au remarcat faptul că ceea ce se află în Bucegi este similar cu o structură care a fost descoperită prin satelit în munți din apropierea Bagdadului, Irak. Frecvența energetică este similară cu cea din Bucegi și acest fapt a atras atenția serviciilor speciale americane. La scurt timp după descoperirea din Irak, americanii au declanșat un război nefondat și în acest fel au avut acces la unul dintre cele mai mari secrete de pe Terra. Acesta este motivul real pentru care reprezentanții Ordinului Illuminati au devenit extrem de agitați în momentul în care s-a produs impresionanta descoperire. Se pare că structura din munții Bucegi este una impresionantă și odată înțeleasă poate distruge pentru totdeauna ierarhiile demonice care conduc această planetă de mii de ani. Mai mult de atât, reprezentanții Illuminati ar fi declarat că nu departe de Sfinxul din Bucegi s-ar afla o piramidă energetică, vizibilă cu ochiul liber în anumite condiții, în care este încriptată adevărată istorie a planetei noastre. După ce analiza geodezică a muntelui a fost efectuată, mai multe aparate speciale au fost deplasate la fața locului în speranța de a sparge barierele energetice și astfel pătrunderea în misterioasa bază secretă să fie posibilă. Echipa specială a reușit în cele din urmă să spargă bariera energetică inițială și au pătruns în interiorul muntelui circa 60-70 de metri. Prima încăpere seamănă cu un tunel de metrou, în care pereții sunt lustruiți și perfect luminată, chiar dacă aparent nu există nicio sursă de lumină. La capătul tunelului se află o altă barieră energetică și 3 triunghiuri desenate în rocă. Apăsând unul dintre cele 3 triunghiuri, a doua barieră energetică, groasă de 1 centimetru, a fost astfel anulată. Marea galerie fusese astfel descoperită. Este precum o cupolă perfect luminată, unde razele verzi și albastre parcă ies din pereți. Această galerie este de dreptul fascinantă, pentru că pare a fi organică, pare să fie însuflețită și să reacționeze atunci când secretul pe care îl dăpostește este pus în pericol. Materialul din care este realizat, zidul este aspru la atingere, dar nu a putut fi îndoit și nici zgriat. Nu s-a putut determina din ce material a fost construit. Specialiștii au încercat chiar să-l ardă, dar miraculos, zidul a absorbit flăcările. La capătul marii galerii se vedea un alt scut energetic. Acesta a fost penetrat printr-o ușă, care se crea precum o hologramă atunci când cineva se apropia de el. Dincolo de acest portal se află camera proiecțiilor. Această sală are 30 de metri înălțime și aproximativ 100 de metri lungime și lățime. Odată ce membrii echipei au pătruns în această sală, un scut energetic, precum un perete alb-auriu, s-a declanșat. Scudul protejează sala de orice influență externă și are forma unui dom, cu pereți curbați spre exterior. În interiorul scutului au fost descoperite porțile spre 3 tuneluri, care erau luminate de raze cu culoarea verde. Până aici, se spune că echipa specială a reușit să exploreze tunelurile speciale din Bucegi. Nu se cunoaște motivul pentru care nu s-a mai avansat, dar zvonurile susțin că s-a încheiat un protocol între cele 3 părți, reprezentanții români, serviciile secrete americane și Ordinul Illuminati, ca niciodată să nu se mai continue explorarea a ceea ce se presupune a fi fost o bază extraterestră. Acum se ivește întrebarea: de ce să se oprească aici explorarea teritoriului nou descoperit? Să fie oare teama celor 3 părți că acel loc găzduiește o putere care nu poate fi concepută de mintea umană, o putere care, după cum spuneam, ar putea distruge această ierarhie demonică? Răspunsul va rămâne pe veci ascuns